Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi lansăm un nou episod pentru rubrica Sănătate și frumusețe fără bătrânețe. Alături de mine o am pe Oana Manciu, medic specialist în chirurgie estetică. Bună, draga mea! Bună și bine te-am găsit, mulțumesc din suflet pentru invitație. Abia așteptam să ajung astăzi aici. Eu îți mulțumesc că ai acceptat invitația și aș vrea să începem să te cunoască și cei de acasă. Hai să începem să vorbim puțin despre tine și cum ai ales acest domeniu. Pot spune că încă din facultate m-a atras partea aceasta reconstructivă și estetică a chirurgiei plastice și pentru că medicina estetică este într-o continuă evoluție, întotdeauna m-a fascinat. Prin medicina estetică pot să aduc zâmbetul pe buze multor paciente și pot să le schimb viața frumos. Ca să dau puțin din experiența mea personală și mie mi-ai adus zâmbetul pe buze și Îți eu sunt mulțumesc! una dintre pacientele care am plecat foarte fericită și cu multă încredere în mine. Adică cred că o vizită la tine nu e doar pentru un tratament, e și pentru a pleca cu încredere în sine mult mai Și ridicată. pentru suflet. Da, corect. Vreau să-mi spui tu cum vezi această sintagmă, frumusețe fără bătrânețe. În primul rând, sunt paciente care își doresc să îmbunătățească calitatea pielii și niciodată nu putem arăta la 50 de ani ca la 20. Medicina estetică implică o armonie la nivelul feței și atunci putem combina tratamente de ultimă generație, precum biostimulatoare de colagen, care redau naturalețea pielii, îmbătrânim elegant, dar fără să arătăm artificial. Și atunci, mitul acela că odată ce ai început tratamente estetice trebuie să le faci toată viața este ireal, pentru că în momentul în care ți-ai redat armonia feței, ți-ai produs colagen și elastină, pentru că odată cu vârsta de 30 de ani începem să pierdem din cantitatea de colagen și elastină, îmbunătățim textura pielii, arătăm întotdeauna mai fresh, mai naturale, mai întinse, dar fără un aspect overfill sau artificial. Eu de stimulatorul de colagen și de Sculptra am auzit chiar la tine în clinică. Mhm. Pentru mine a fost un domeniu nou despre care am auzit, un tratament nou. Poți să ne dai mai multe detalii despre acest tratament, la ce este bun, când îl putem folosi? Bineînțeles, sunt atât Sculptra cât și Radies sunt 2 stimulatoare de colagen, dar diferența între ele constă în faptul că Sculptra redă cantitatea de colagen și de elastină progresiv, are o remanență mai mare decât Radies, adică poate să persiste până la 2-3 ani, însă nu dă volum instant. Primul efect se observă după 2 luni de la injectare, pentru că noi avem nevoie de 2 renoiri ale pielii pentru a observa o cantitate de colagen la nivelul pielii. Și atunci, progresiv, avem nevoie de 3, maxim 4 ședințe pe an pentru a vedea un ușor lifting, o piele mai întinsă, acel aspect de saggy face, să vedem conturul mandibular mult mai definit. Avem nevoie de timp pentru a observa aceste efecte și în funcție de pacientă, dacă are nevoie de 2, de 3 sau de 4 ședințe, efectul final îl vom vedea la 1 an de zile. Deci da, sunt multe doamne care își doresc un efect imediat, însă dacă ne dorim un look natural, fără ca cei din jur să-ți dea seama că ne-am făcut ceva, putem injecta aceste biostimulatoare de colagen, dar trebuie să avem răbdare, pentru că progresiv vom observa acel efect de lifting și de naturalețe, fără a observa, fără ca cei din jur să observe că suntem injectate. În schimb, Radiesul poate fi considerat un gel de umplere, pentru că poate să umple ridurile profunde pe loc, poate crea un ușor lifting instant, însă Radiesul folosesc întotdeauna când vreau să obțin un efect imediat. Sunt doamne care, de exemplu, dacă au un eveniment în curând, au nevoie de un fresh mai rapid al feței, întotdeauna aleg Radies. Și dacă îmi doresc, de exemplu, să tratez liniile orizontale la nivelul gâtului sau decolteului, de asemenea, aleg Radies, pentru că în funcție de diluția pe care o stabilesc, îmi redă cantitatea de colagen și de elastină fără să redea volum. Deci, mai pe scurt, diferența majoră este faptul că Sculptra redă colagenul, dar fără să dea volum feței, în schimb Radiesul dă volum feței, umple ridurile, dar în cantitatea corespunzătoare poate să redea doar colagen fără să creeze volum. Și bineînțeles, creează un efect instant Radiesul, comparativ cu Sculptra. Mi-ai spus că stimulatorul de colagen poate fi folosit pe față și pe gât, decolteu. Mai sunt alte zone ale corpului unde le poți recomanda să fie Bineînțeles, folosite? ador să injectez stimulatoare de colagen. Pot spune că este pasiunea mea de câțiva ani. Sculptra, într-adevăr, a fost introdusă în România de 2 ani de zile, Radiesul folosesc de mai mulți ani, de 4 ani.
Îmi place să injectez acest stimulator de colagen la orice nivel al corpului, de la față, gât, decolteu, coate, mâini, inclusiv eu mi-am realizat, stimulator de colagen la nivelul mâinilor. De ce? Pentru că din cauza soluțiilor pe care le folosesc la cabinet, mâinile tot timpul erau uscate, pielea era foarte friabilă, deja oricât de multă cremă hidratantă foloseam, nu mai reușeam să redau un pic de suplețe mâinilor și mi-era cumva rușine atunci când venea o pacientă în cabinet să se uite la mâinile mele și tot timpul foloseam mănuși. Înainte, în timpul consultației sau când vorbeam cu pacienta, foloseam mănuși ca să nu se uite la mâinile mele. Era o frustrare de-a mea și atunci, acum 4 luni de zile mi-am zis: "Hai să încerc să-mi injectez biostimulator de colagen." Bineînțeles, am avut noroc cu, medicul, Răzvan Danciu, colegul meu care m-a ajutat, pentru că mi-este imposibil să mă injectez singură. Iar următorul pas pe care eu, de exemplu, mi l-aș dori este, să injectez biostimulator de colagen la nivelul coatelor. Deci se poate injecta la orice nivel: față, gât, decolteu, mâini, coate, genunchi, coapse, fese. Chiar sunt doamne, o doamnă recentă m-a rugat să injectez la nivelul, părții anterioare a tălpilor, adică pe partea tălpilor. Hidratează pielea. Exact. Și pe lângă hidratare ne oferă un lifting, ne oferă o piele mult mai fină și chiar și tratează celulita. Bineînțeles, pentru că sunt multe doamne care acum se pregătesc de sezonul călduros și întotdeauna dacă vrem să obținem rezultate, trebuie să venim din timp, pentru că, așa cum am spus, anterior, Sculptra își face efectul, tardiv, adică după minim 2 luni de zile. În schimb, Radiesul, da, își face efectul, instant, dar este nevoie de o cantitate mai mare de soluție. Întotdeauna prefer Sculptra în detrimentul Radiesului, pentru că rezultatele sunt mai ample, se obțin un pic mai greu, dar au o remanență mai mare, de până la 2-3 ani. Și atunci le spun doamne tot timpul: "Veniți cu cel puțin 4 luni de zile înainte de sezonul călduros, ca să vă pot realiza cel puțin 2 ședințe." Pentru că Sculptra se realizează la o distanță de 6-8 săptămâni distanță. Vorbind despre sezonul călduros, ce tratamente le-ai mai recomanda doamnelor care doresc să se pregătească pentru vară, pentru plajă? Înainte de vară, la fel. Toate tratamentele inovatoare din ziua de astăzi implică o perioadă de timp până când, efectul este vizibil. Și atunci, cel mai nou, tratament este Sofwave cu ultrasunete înalt focusate. Se poate realiza în orice anotimp al, anului, indiferent de ce temperaturi sunt afară, putem să realizăm inclusiv vara. Dar același lucru ca și biostimulatoare de colagen, trebuie să-l realizăm cu cel puțin 3 luni înainte de un eveniment sau chiar de o vacanță la soare, de ce nu, pentru a vedea rezultate. Ce face Sofwave? Ca și biostimulatoare de colagen, dar este un tratament non-invaziv, este complet nedureros și stimulează producția de colagen și de elastină treptat. Primul efect, minim este la o lună, un efect mai mare este la 3 luni, dar cel maxim este la 6-8 luni. Și, dacă ne place soarele și vrem să ne expunem la soare, măcar, avem cumva o acoperire cu acest Sofwave, pentru că începe să ne producă colagen și atunci pielea noastră nu va fi lipsită de fermitate, nu se vor vedea ridurile fine după o expunere prelungită la soare, pentru că vom avea o producție de colagen treptată în fiecare lună, ceea ce este minunat. Care sunt cele mai cerute tratamente la tine în clinică la ora actuală? Numărul 1, în ziua de astăzi este tratamentul cu Sofwave, clar. Toate doamnele adoră să, facă un tratament care nu implică roșață sau semne la nivelul feței, pentru că sunt multe dintre doamne care vin într-o pauză de la job. În pauza de masă, de exemplu, vin repede, la cabinet și, în funcție de numărul de impulsuri pe care le aplic, tratamentul poate să dureze o oră jumătate și au timp să se întoarcă și înapoi la job. Și atunci, pleacă fără semne, fără roșață, ca și cum nu ți-ai fi făcut nimic și atunci este ideal, pentru că nimeni nu-și dă seama că ai lipsit o oră. Efectul este wow, pentru că de 2 ani de zile când am tratamentul, am realizat, fără să exagerez, aproape 2000 de tratamente cu Sofwave. Toate doamnele adoră acest tip de tratament. Fiecare doamnă, în funcție de vârstă, de la 30 până inclusiv la 80 de ani, cea mai vârstnică pacienta mea are 81 de ani, care a beneficiat de tratamentul cu Sofwave. Inclusiv această doamnă a observat, un ușor lifting și o calitate mult mai bună a pielii după tratamentul cu Sofwave.
După tratamentul cu SOFA, bineînțeles, este nelipsa toxina botulinică pe care eu o ador și o realizez de 12 ani. Orice am face, nu vom scăpa niciodată de toxina botulinică, pentru că este singurul tratament care redă luminozitate și un fresh al feței după 2 săptămâni. Mai ales că în funcție de tipul de ten, toxina botulinică scade secreția de sebum și atunci doamnele care au un ten, gras, un ten acneic, o constate o diminuare a sebumului la nivelul frunții. Sunt multe doamne care vin și spun: "Doamna doctor, nu mai am coșul după ce mi-am injectat, toxină botulinică pentru frunte." Și atunci da, din cauza faptului că toxina poate să diminuie diametrul porilor și scade secreția de sebum. Și bineînțeles după toxină, din fericire pentru mine, sunt biostimulatoare de colagen, iar a patra categorie sunt, injectarea buzelor cu acid hialuronic. De la ce vârstă putem, să începem aceste tratamente? De la ce vârstă recomanzi că putem să ne Mhm. interesăm de aceste tratamente? După vârsta de 25-30 de ani începem să pierdem colagen și elastin, acestea se degradează și atunci, în jurul acestei vârste trebuie să inițiem, în primul rând, ca și prevenție, tratamente non-invazive. Sunt în funcție de trenul genetic, de exemplu, de stilul de viață, um, dacă avem o dietă echilibrată, dacă avem un somn de calitate, putem începe tratamentele chiar de la 25 de ani, pentru că, din păcate, acest stil de viață își pune amprenta la nivelul pielii. Chiar dacă vârsta ne arată mult mai tinere, cu un aspect mai fresh al feței, în timp organismul obosit își va pune amprenta pe piele și atunci, după 25 de ani, putem începe cu tratamente non-invazive, cum este Sofev, de exemplu. De ce nu eu le recomand doamnelor un baby botox? Pentru că mai bine să previi ridurile profunde decât să le tratezi, intens după vârsta de 30 de ani sau 35. Și niciodată conceptul acela, mitul că trebuie să mergem la medicul estetician după ce ridurile se accentuează. Acela este un mit, pentru că întotdeauna mie ca și medic îmi va fi mult mai greu să tratez o piele laxă, ridată, cu riduri profunde, decât să tratez, o piele la 50 de ani, o piele mai fresh, pentru că a început tratamentele de la 30. Chiar ieri am avut o doamnă impecabilă care își realizează tratamente de 10 ani și în momentul în care m-a întrebat: "Doamna doctor, ce pot să fac acum după Sofwave?" Și m-am uitat la dânsa și am zis: "În afară de baby botox nu văd ce altceva, pentru că aveți o calitate impecabilă, se vede că ați început în urmă cu 10 ani tratamente minim-invazive, cum sunt mezoterapiile, dehidratare, tratamentele cu, plasmă proprie." Adică se vede că, în timp calitatea pielii a devenit din ce în ce mai bună și s-a menținut naturală și fără un aspect îmbătrânit. Și atunci, da, prevenția este primordială. Cred că este o curiozitate foarte mare și pentru mine, dar și pentru cei de acasă. Care este diferența între botox și baby botox? Da, bună întrebare. Este, doamnele așa exact același lucru mă întreabă și mă întreabă: "Doamna doctor, este vreun brand anume?" Nu e niciun brand anume. Baby botox înseamnă injectarea, unui număr mai mic de unități de toxină botulinică, astfel încât noi să mai avem ușoare riduri la nivelul frunții, între sprâncene, adică în momentul în care vom încrunta se vor mai vedea riduri, vom mai avea expresie, vom fi extrem de naturale, însă, așa cum spune și denumirea baby botox, și remanența este pe măsură, în sensul în care remanența este de maxim 3-4 luni. În schimb, atunci când, realizăm un botox clasic sau un botox standard, cum îi spun eu, toxina poate să fie un pic mai strong, în sensul în care dacă doamna deja prezintă 2 linii, glabelare, cele 2 linii adânci între sprâncene, mai accentuate, nu putem realiza un baby botox, pentru că sunt unități mult prea puține și atunci nu vom reuși să relaxăm mușchiul. Relaxăm mușchiul, în timp acele linii se pot, întinde și atunci nu ne vor mai displăcea, pentru că în momentul în care se formează, cei din jurul nostru ne spun: "De ce ai un aspect, îmbufnat, te uiți supărată la mine?" Așa îmi spun doamnele: "De ce te uiți supărată la mine?" Când doamnele sunt foarte vesele și au o energie bună și când vin în cabinet și le văd cele 2 linii labiale, îmi dau seama că din acest motiv, se simt mai înăsprite la față. În momentul acela injectez un botox mai puternic, adică mai multe unități de toxină, ca să relaxez mai mult botoxul, mai mult, mușchiul, și ulterior, după ce mușchiul începe să se relaxeze, la a doua ședință pot să injectez un baby botox, adică mai puține unități, pentru ca doamna să aibă un aspect mai natural, dar de primă instanță trebuie să injectez un pic mai mult, ca să liniștesc musculatura care este mult prea puternică.
Pentru tinerii sau tinerele care deja încep să aibă riduri de expresie, este indicat să vină să acționeze asupra ridului preventiv cu Baby Botox? Da, întotdeauna. Dar asta mă și întreabă când vin la o consultație în prealabil: „Doamna doctor, am 28 de ani, ce-mi recomandați, de prima instanță?” Și totdeauna spun: „Haideți să facem un baby botox, o să aveți o expresie complet naturală, o să puteți încrunta, o să puteți zâmbi natural, dar să prevenim accentuarea ridurilor în timp.” Este este minunat să ai un ten mai luminos, fără secreție de sebum, fără liniile acelea, adică în momentul în care ne machiem și ni se introduce fond de ten în liniile de pe frunte, e ceva ce nu ne place. Și atunci de ce să nu le tratăm, din timp? Pentru că, ulterior, după câțiva ani, implicit după 35 de ani, dacă ridurile sunt foarte accentuate, mi este foarte greu să le liniștesc. Pentru că toxina botulinică uneori este insuficientă, trebuie să intervin cu injectarea de acid hialuronic pentru a umple acele riduri. Am doamne care vin, de 1 an de zile la tratamente cu acid hialuronic pentru umplerea liniilor de pe frunte, dar nu se injectează mult, se injectează treptat astfel încât eu să permit pielea să se expandeze, să o hidratez și abia după 1 an de zile pot observa un rezultat, satisfăcător, chiar foarte bun. Pot spune satisfăcător, că după 1 an de zile arată excelent. Da, da, este foarte greu să tratezi niște riduri mai profunde. De aceea, în momentul în care faci o prevenție, și costul tratamentelor este mai mic. Adică asta spun tuturor doamnelor: dacă veniți din timp la tratamente ușoare, în timp o să realizați că nu veți investi foarte mulți bani în alte tratamente pentru a trata ceea ce puteați preveni în urmă cu câțiva ani. Și chiar dacă doamnele vin după vârsta de 50 de ani la clinică, în momentul în care ridurile deja sunt profunde, reușesc cumva să le realizeze un plan personalizat, astfel încât să simtă că observă modificări la nivelul feței naturale, dar fără să fie un cost prea înalt, pentru că tratamentele se realizează la distanță, e nevoie de, cum am spus anterior, de 2, 3, maxim 4 ședințe și apoi ne mai vedem după 2-3 ani, ceea ce mie mi se pare Genial! fantastic. Exact. În încheiere, există un sfat pe care le-ai transmite celor de acasă, doamnelor și domnișoarelor în special, care își doresc frumusețe fără bătrânețe și ce pot ele să facă pentru ele și pentru rutina lor acasă ca să Mhm. obțină un rezultat cât mai frumos și de lungă durată, inclusiv venind la tratamentele din clinică? Un stil de viață echilibrat este esențial, pentru că întotdeauna o dietă precară, un somn de slabă calitate își pun amprenta la nivelul pielii și pot spune din proprie experiență. Eu mă declar, workaholic. Îmi place să muncesc, ador să merg la cabinet, muncesc 12-13 ore pe zi. Implicit nu pot să spun că mă hidratez corespunzător, nu mănânc bine, n-am o dietă echilibrată și atunci, dacă nu erau aceste tratamente în clinică non-invazive și, o rutină adecvată acasă, niciodată nu s-ar peste rutină. Indiferent de ora la care ajung acasă sau, de ora la care mă trezesc, nu scap peste rutine, pentru că aceste mici lucruri îmi ajută pielea să nu se inflameze, să nu se irite, pentru că, într-adevăr, somnul și dieta își pun amprenta. Oricât de multe tratamente, ți-ai realiza în cabinetul medicului, un tratament estetic nu va putea să contracareze efectele unui stil de viață necorespunzător. Ne puteți da așa puține secrete despre rutina ta? Bineînțeles, întotdeauna dimineața, pentru că avem nevoie de antioxidanți, aplic serul cu vitamina C. Întotdeauna trebuie să așteptăm, minim 10 minute pentru ca vitamina să-și facă efectul, după aceea crema hidratantă care este nelipsită și SPF-ul. Ulterior vine machiajul. Dacă mai avem timp de machiaj, bine, dacă nu, nu. Dar întotdeauna îmi fac timp pentru că îmi place la cabinet să arăt, exemplar. Iar, seara când ajung acasă, o dublă curățare a feței pentru a scoate toate impuritățile și după ce port masca 12 ore simt nevoia de o dublă curățare. După ce curăț tenul pe tenul uscat, mă decid, în funcție de cum îl simt. Dacă este prea uscat, nu mai aplic retinolul, aplic doar cremă hidratantă și atât. Dacă simt tenul ok, atunci încep.
Un ser cu niacinamide pentru stoparea petelor lăsate în urma coșilor sau petelor pigmentare, un acid azelaic care este mai blând decât retinolul și în momentul în care simte mult prea inflamat sau roșiatic, acidul azelaic mă ajută foarte mult să combat inflamația și niciodată nu mă culc fără crema hidratantă, deci este ultimul pas. Iar retinolul introduc în rutina de seară în funcție de cum îmi simt tenul, ori o dată pe săptămână, ori de 2 ori. Îți mulțumesc tare mult, Oana, că ai Și acceptat mie invitația mulțumesc. mea. Mulțumesc pentru informațiile pe care le-ai împărtășit cu mine și cu cei de Oricând. acasă și abia aștept să ne revedem data viitoare. Și eu, vă pup! După o discuție impresionantă cu doamna doctor Oana Manciu despre frumusețe fără bătrânețe, mergem la un alt subiect care ne influențează sănătatea și aspectul fizic. Astăzi îl am alături de mine pe Dragoș Gheorghiu, cu care vom discuta despre probleme posturale. Bună, Dragoș! Bună, Călina, mulțumesc pentru invitație, mă bucur să mă aflu aici alături de tine. Eu îți mulțumesc că ai acceptat invitația și îți mulțumesc că ai fost de acord să lansăm acest proiect împreună și să lansăm această rubrică despre sănătate și totuși și frumusețe fără bătrânețe, pentru că, da, sunt probleme care ne influențează și sănătatea, dar și aspectul fizic. Așa este, în ziua de astăzi ne confruntăm cu foarte multe probleme, mai ales de factură posturală, de la adolescenți, la copii, la adulți, persoane în vârstinătate și cu toți trebuie să știm anumite chestii despre fiecare postură, cum o putem adapta la anumite nevoi, la anumite spații în care suntem la locul de muncă, în timpul unui sport și așa mai departe. Tu ești specialist chiropractician. Spune-mi, te rog, din punct de vedere medical, cum ne influențează o postură greșită? Păi din punct de vedere medical, o postură greșită ne poate duce la anumite patologii. O postură greșită înseamnă o postură vicioasă, care în timp abordată ea duce la degenerări la nivelul coloanei vertebrale, la nivelul membrelor, cum ar fi o imbalansare de bazin vertebre, o micșorare în înălțime sau chiar probleme de factură neurologică prin comprimarea nervoasă a coloanei vertebrale. De la ce vârstă apar aceste probleme posturale? Un studiu recent, chiar cu asta vorbeam cu colegii mei din domeniul fizioterapiei, nu mai există vârsta care să ne dea problemele. Am apărut probleme la 4 ani care se întâmplă la 25. Au apărut probleme la 25 care se întâmplă la 50. Deci problemele posturale nu mai au o vârstă anume. Am întâlnit chiar o fetiță de 4 anișori cu o scolioză. Asta înseamnă că coloana ei se curbat în plan sagital și frontal, în loc să fie în plan lateral, coloana normală, și a trebuit să lucrăm cu ea diferit, noi nemai având acest caz. Și trebuie abordată în funcție de vârstă, înălțime, tot. Ținem cont de niște anumiți indici. Cum ne dăm seama că avem o problemă cu postura noastră? Păi, în primul rând, poate să fie vizibilă. Te uiți în oglindă și vezi, un număr este mai jos, unul este mai sus. Vezi că nu mai ești capabil să atingi o cursă de mișcare a corpului, pentru că fiecare corp are o cursă de mișcare specifică, un range of motion, o numim, chiar și în chiropractic, chiar și în fizioterapie. Range of motion ne ajută pe noi să ne facem activitățile de zi cu zi. Când vezi că limita ta de mișcare se scurtează, atunci chiar apare un semn de întrebare și trebuie să te duci la un specialist să-ți facă o analiză structurală și funcțională. Problemele posturale pot determina dureri? La nivel muscular, la nivel osteoarticular, clar. Pentru că odată ce o parte se alungește și alta se scurtează, apare imbalansare și compensare. Este un efect de compensare. Corpul compensează cu anumite structuri vecine pentru a ne ajuta pe noi să nu creăm o altă patologie. Și prin asta ne dă dureri, semnale, în care tot trebuie să mergem la specialist. Știu că ai foarte mulți pacienți și lucrezi cu foarte mulți oameni. Spune-mi, cu cei care vin la tine cu aceste probleme posturale, ce tratamente le aplici, cum lucrezi cu ei, ce le recomanzi? Păi, în primul rând, mă uit la ce pot face în momentul venirii la mine, ce pot face din punct de vedere funcțional. Structural, ok, sunt niște marcări pe care îi urmez, cum urmăm toți, să vedem bazinul cum stăm, coloana cum stăm, da? Iar apoi încep terapia propriu-zisă. Depinde, adaptez. Nu există la tine este cumva, la mine este altcumva. Eu adaptez la fiecare persoană planul de tratament. Pentru că o persoană poate să aibă o problemă musculară, una osteoarticulară. Cum am și spus mai devreme, nu putem să facem la fel la fiecare. Cele mai multe probleme, factură osteoarticulară. Coloana, de multe ori, este cea care ne dă semnale că trebuie să mergem la fizioterapeut.
o durere la spate, o nevralgie. Ce simptome ne mai pot trimite la chiropractician? Păi, ce să zic? Din punct de vedere simptomatologic, putem să vedem amețerile ca și un factor riscant, vertijele, da? Probleme la nivel respirator, da? Pentru că diafragma se contractă, se scurtează foarte mult partea anterioară a corpului, da? Partea din spate se alungește, asta dând o cocoașă. Bun, posturare, din nou vorbim de posturare. Mergem la chiropractică sau la analiză structurală și funcțională. Înțeleg. Oare sunt ceva analize pe care trebuie să le facem înainte să venim la cabinetul tău? Nu primesc pe nimeni fără remene. Remene. Ok. Nu există fără remene pentru că nu avem rază X și nu putem să ghicim ce este acolo. Ok, pot să fie ok din punct de vedere osteoarticular, da, un mușchi să fie scurtat și prin manipularea propriu-zisă a chiropracticii pot să-i fac o leziune musculară sau o macrofisură musculară. Și nu o să fie tocmai ok. Alte analize ne recomanzi să ne facem de rutină sau? De factură neurologică nu, de factură musculară osteoporoza vreau neapărat, pentru că oasele de la o vârstă, mai ales la femei, asta adică vorbesc din punct de vedere al femeii, osteoporoza este foarte des întâlnită în rândul pacienților mele și neapărat vreau o densitate osoasă, pentru că nu poți să știi cu ce oase, între ghilimele, te joci și putem da naștere altei patologii sau chiar să-i facem mult mai rău. Ce rol are un chiropractician în viața noastră? Păi este un prieten, cum mi-au mai spus mai mulți, al oaselor. Ne ajută prin mobilizarea articulară și manipularea spinală. Deci să ne înțelegem, coloana vertebrală are anumite grade de rotație. Fiecare proces, că e el cervical, toracal sau lombar, pentru că sacrococcygeanul nu are, este fix, da? Are un grad de rotație. În decursul zilei există forța gravitațională care ne apasă pe coloana vertebrală. Fiecare grad de rotație trebuie ușor manipulat astfel încât să fie adus la gradele inițiale și să ne dăm dureri. Cine are nevoie să vină la cabinetul tău? Sunt doar un anumit tip de pacienți sau? Oricine fără probleme de tip stenoză de canal, hernii foarte mari, adică hernii, să zicem o hernie inghinală. O hernie inghinală nu are ce căuta acolo, AVC-iști nu au ce căuta acolo. Faci chiropractică, de multe ori faci chiropractică doar să previi. Este bună în prevenție, uneori și în tratare. Gândiți-vă că beneficiile sunt așa, riscurile sunt așa. Tu ca și chiropractician, fizioterapeut, tehnician, manual, trebuie neapărat să îți aduci riscurile sub beneficii astfel încât să-i oferi calitate omului respectiv. Mi-ai spus de AVC, dar este un subiect în care vreau să intrăm în următoarea emisiune. Cei de acasă trebuie să știe că de acum în fiecare săptămână ne vom întâlni cu Dragoș Gheorghiu, chiropractician și fizioterapeut pe canalul de YouTube. Dragoș, ai ceva să le transmiți celor de acasă pentru o postură cât mai corectă? Să aibă mai multă grijă de ei în primul rând și să nu se supra-solicite prin anumite mișcări sau chiar, să zicem așa, ești la locul de muncă, nu trebuie neapărat să te forțezi să stai cocoșat pentru a face un anumit lucru. Poți foarte ușor să aduci totul la nivelul tău și să te ajuți tu pe tine. Ce poți să faci? Să-ți ții spatele sus și să te bucuri de sănătate. Dragoș, îți mulțumesc tare mult pentru emisiunea de astăzi. Mare drag, mulțumesc Ne și eu. vedem săptămâna viitoare când vom reveni cu subiecte mult mai interesante și acesta a fost foarte interesant, dar îi pregătim pe cei de acasă. Iar voi, cei care doriți să ne urmăriți, intrați pe YouTube, Instagram și TikTok, căutați Dragoș Gheorghiu și Elite Magazine, dați-ne like și subscribe. Ne vedem săptămâna viitoare. O zi bună!